Emoțiile începutului de mandat par să-i joace feste premierului Marcel Ciolacu. S-a luat gura pe dinainte într-un discurs la un eveniment pe tema investițiilor care urmează să fie făcute în extracția gazelor din Marea Neagră. Premierul a declarat, citez, România trece de la fapte la vorbe. Haideți să vedem momentul. Experiență și expertiză pentru a deveni cel mai important producător al Uniunii Europene în privința gazelor naturale. Iar asta trebuie să fie o sursă reală și continuă de mândrie națională. Mai există o semnificație importantă. România trece de la fapte la vorbe, de la fapte la vorbe, de la fapte la vorbe, de la fapte la vorbe.